Stimați reprezentanții amatorilor, dragi colegi, bine ați venit la conferința de presă susținută de viceprim-ministra pentru integrare europeană a Republicii Moldova, Cristina Gerasimov, și ministra pentru afaceri europene a Regatului Danemarcei, Marie Bjerg. Bună ziua tuturor! Stimată doamnă ministră, dragă Marie, mă bucur să vă salut la Chișinău. Willkommen in Moldova. Vizita dumneavoastră e una mult așteptată de noi, fiind încă un pas în consolidarea relației cu o țară prietenă, care mereu a dat dovadă de solidaritate și de bunăvoință față de Moldova și cetățenii săi. Este o relație care a crescut și s-a dezvoltat de-a lungul anilor, iar faptul că din 2024 Danemarca și-a deschis reprezentanță diplomatică aici, în Republica Moldova, e încă o dovadă că dialogul dintre Chișinău și Copenhaga este în ascensiune. Pentru că o ambasadă mereu aduce mai aproape țări, aduce mai aproape economii și aduce mai aproape oamenii. Fiind membra Uniunii Europene din 1973, cu o populație și un teritoriu comparabile cu ale noastre, Danemarca a știut să valorifice cu succes oportunitățile economice și de dezvoltare oferite de calitatea de țară membră a Uniunii Europene. Astăzi, țara sa se situează pe locul 3 în Uniunea Europeană în ceea ce privește PIB-ul pe cap de locuitor, ajungând la rândul său alte state. Danemarca ne-a susținut și ne susține în continuare în calea noastră spre viitorul european. Mulțumim că ne-ați fost alături în procesul de obținere a statutului de țară candidată pentru aderare la Uniunea Europeană și în cel de deschidere a negocierilor de aderare. Suntem încrezători că vom păstra această tendință și acest dialog ascendent și mai departe, inclusiv pe durata președinției rotative a Uniunii Europene, pe care Copenhaga o va prelua la 1 iulie 2025. Integrarea europeană și agenda noastră de aderare e unul dintre subiectele cheie pe care le-am discutat astăzi cu doamna ministră Bjerg. A menționat că reformele profunde pe care le desfășurăm în ultimii ani rămân prioritare. Și asta nu doar în contextul aderării noastre la Uniunea Europeană. Înainte de toate, un sistem sănătos de justiție și instituții democratice este în beneficiul întregii noastre societăți. Pentru asta facem aceste reforme. La fel, asigurarea creșterii economice și a securității energetice, reabilitarea infrastructurii locale și a sectorului de sănătate sau modernizarea educației vor îmbunătăți viața cetățenilor noștri și vor oferi tuturor oportunități de dezvoltare profesională și personală mai bune. Aceasta în paralel cu efortul concentrat al sutelor de funcționari din zeci de instituții pentru a asigura ritmul și calitatea procesului de screening bilateral în care ne aflăm la moment, sunt antrenați activ în prezent. Sperăm să beneficiem în continuare de deschiderea statelor membre, dar și de susținerea președinției daneze a Uniunii Europene. Ne dorim totodată ca în 2025 să avem mai mult acces la programe care în prezent sunt deschise doar statelor membre ale Uniunii Europene. Vom realiza în acest mod integrarea graduală în Uniunea Europeană, dar și vom oferi beneficii pentru cetățeni și pentru agenții economici din țara noastră. Voi menționa în contextul dat aderarea la SEPA sau aderarea completă la Roam Like at Home, negocierea acordului privind evaluarea conformității și acceptarea produselor industriale, liberalizarea permanentă a acordului de transport rutier sau recunoașterea reciprocă a semnăturilor electronice. Toate aceste subiecte le-am discutat cu doamna ministră Bjerg. Este important pentru noi de asemenea să includem Moldova în schema Uniunii Europene pentru aprovizionarea școlilor cu fructe, legume, banane și lapte și vom depune efort pentru a face acest lucru. Stimată doamnă ministră,
Suntem foarte recunoscători pentru sprijinul pe care îl primim din partea Danemarcei, din partea autorităților Danemarcei și din partea cetățenilor statului dumneavoastră, inclusiv prin intermediul platformei de parteneriat pentru Moldova, a cărei următoare ediție va avea loc în perioada când veți deține președinția Consiliului Uniunii Europene. Anul acesta, Danemarca s-a angajat să sprijine în țara noastră cu peste 9 milioane de euro proiecte ce țin de consolidarea proceselor electorale, comunicarea strategică și combaterea dezinformării, eficiența energetică și dezvoltarea capacităților de securitate. Este un sprijin valoros pentru a face față acestor provocări. Apreciem de asemenea contribuția experților danezi la misiunea de parteneriat a Uniunii Europene în Moldova, o misiune care contribuie la consolidarea rezilienței noastre împotriva amenințărilor hibride, inclusiv securitatea cibernetică și combaterea manipulării și interferenței informaționale străine. Cu acest prilej, i-am transmis ministrii Biere că ne-am dorit prelungirea misiunii de parteneriat a Uniunii Europene, dat fiind contextul dificil din punct de vedere al securității naționale și regionale. Vă mulțumesc încă o dată, stimată doamnă ministră, dragă Marie, pentru vizită și sunt sigură că vom avea o cooperare și mai intensă, mai ales în a doua jumătate a anului viitor. Danemarca poate fi pentru noi un model în multe privințe, de la instituții democratice la participare civică, de la soluții de protejare a mediului și de eficiență energetică, la inovație și educație. Și ar mai fi un model de fericire, danezii numărându-se printre națiunile europene care se declară cele mai fericite. Știu că acest sentiment a determinat și de eficiența statului danez și este un motiv în plus pentru mine și colegii mei să muncim pentru a construi o țară în care oamenii să se simtă fericiți. Vă mulțumesc! Thank you very Mulțumesc mult! Mulțumesc, doamna ministră Gerasimov! Este o plăcere să fiu aici, este o plăcere să mă aflu aici în calitate de ministră pentru afaceri europene a Regatului Danemarcei și, într-adevăr, vom prelua președinția în Uniunea Europeană în anul viitor, de pe 1 iulie. Am avut plăcerea să am discuția cu doamna vice-prim-ministră Gerasimov și vreau să spun că Danemarca susține parcursul Republicii Moldova spre calitatea de membru a Uniunii Europene. Este impresionant. Moldova a devenit țară candidat cu 2 ani și jumătate în urmă și dumneavoastră ați avut un parcurs enorm într-o perioadă foarte, foarte scurtă. Și acest lucru este arătat și în cel mai recent raport cu privire la extinderea al Comisiei. Așteptăm ca acest proces să se finalizeze cât se poate de repede și să putem începe negocierile de pe diferite capitole și pe diferite clustere. Ținând cont de război în Ucraina, acum este un moment pentru extindere. Extinderea este un element foarte important pentru președinția daneză. Europa trebuie să devină mai puternică și poate să devină mai puternică prin extindere. Să sperăm că vom putea deschide cât se poate de multe clustere de negociere cu Republica Moldova. Am vorbit cu doamna ministră Gerasimov despre aceea că depinde și de Republica Moldova. Totul trebuie să fie bazat pe merite. Știu că dumneavoastră nu cereți scurtături, există criterii care trebuie să fie îndeplinite. Am asigurat-o pe doamna ministră Gerasimov că Danemarca vă va ajuta și vă va sprijini în acest proces. Îmi dau seama că este nevoie de foarte multă muncă și noi suntem aici pentru a vă susține. Pasul negocierilor de asemenea va depinde de dumneavoastră și, de fapt, ne inspiră foarte mult să vedem cât de multă energie aduceți dumneavoastră în negocieri. Moldova a făcut o alegere strategică atunci când a ales parcursul european. Și mă bucură foarte mult această alegere. Dumneavoastră veți avea parte de un viitor mai bun și vă încurajez să rămâneți pe această cale. Și sper să putem să salutăm Republica Moldova în calitate de membru deplin al familiei europene. Vă mulțumesc!
Domnilor, dragi colegi jurnaliști, conferința de presă se încheie aici. O seară liniștită să aveți!